Salutare toată lumea, numele meu este Mihnea și astăzi vreau să fac primul episod de Use Your Ether. Cred că știți, n-aveți cum să știți de Use Your Ether. Deci, ia uitați, ce întrebare e asta. Aș prefera de lucru pentru Apple și știu toate secretele lor sau lucrați pentru Google și cunosc toate secretele lor? Păi, mai bine lucrez pentru Apple. Că dacă eu pot să fac propriul meu iPhone. Da, sincer să fiu, mai bine lucrez pentru Google și gata. Da, normal, pentru Google. Următoarea întrebare. Hai, traduc. Ai prefera întotdeauna. Deci, aș prefera să am părul murdar sau să am pete pe haine. Mai bine pete pe haine. Ce? Păi, the fuck? What? Ai prefera să lupt cu un aligator sau cu un urs? Cu ursul. Mă bat pe urs de regă pe el. Da, na. A fost 60-40. Hai, trag o dată. Toate plăcerile recunosc vinovat. What the fuck? Niciodată nu ia parte la oricare dintre plăcerile voastre. Eu dau pe asta, că nu știu, n-a tradus bine. Google ăsta. What? Jersey sau cum dracu să citiți, horse, sorse sau hore. Sau sexul și orașul. Sexul și orașul. Sexul și orașul. Da, deci sexul și orașul a fost. Amazon Jungle, deci jungla Amazonului, de mare adâncime într-un jungla Amazonului. Pana mea, no, de ce? Aolo. Pe fucking bune. Și aici a ajuns jocul Pokémon. Pe bune. Doamne, și aici a ajuns jocul Pokémon. Participă la... pana mea. Aici, așa, cine n-are, bă, deci urăsc jocul Pokémon. Nu-mi place. Ce asta, bă, pleacă de aici. Gras și mirositor frumos tot timpul. Deci gras și doamne, mirositor și frumos tot timpul. Fi în formă și miros ca sudoarea tot timpul. Fi în formă. Asta e. Vedeți? Să fiu în formă, nu contează frumusețea. Having sex. A face sex. Argumentul. O face sex. Deci, fi celios din crank sau de B transporter. Adică să transport ceva. Ne, mai bine asta. Nu? Pe fucking bune. Nu știu, nu. Vacanță în New York. Doamne, în New York. Sau vacanță. Doamne. Tac, mai bine mai zic nimic. Să fie omorâți cu pietre sau fie legate de pământ. Ai prefera să fie omorâți cu pietre sau fie... Asta, pana mea, îți dai seama. Omorâți cu pietre. Așa mai editez un videoclip pe o dată, fraților.
Da, abia 9. What the fuck, a început să meargă mai bine. Pana mea. Hai, să fii capabil să vorbească numai în lupte. Să fii capabil să vorbească numai... A, nu, să vorbească numai de tip... Ce? Să fii capabil să numai de tip, să vorbească numai de tip în 137, să vorbească ce căcat, nu e asta, nu știu, mai bine vorbesc în mai bine era aia și terminam și de ce vorbesc repede, nu știu. Film în mod regulat pe o telenovelă de zi cu zi. A face între zile Hollywood-ul asta cu Hollywood-ul. Da, vedeți, am un simț de la bun. Fără adăpost, deci ai prefera să fie fără adăpost sau să fii un sclav fără adăpost, pana mea. Da. Să nu fii în măsură să se simte nici... Adică să nu simt nicio durere și să am o... Deci să... ai prefera să nu simți nicio durere sau să ai oase fragile. Pana mea, să nu simt nicio durere. Cine dracu ar vrea să aibă oase fragile? What? Ce, dacă am oase fragile, îl rup din picior și îi dau cuiva în cap cu el? Să fie forțat să se plimbe în jurul valorii... Deci să se plimbe... Deci să se plimbe în jurul... Deci să se plimbe... Stai, să fie forțat să se plimbe timp de o lună întreagă fără pantaloni. Sau să-i cadă, deci tot ce... Fără pantaloni. Fără pantaloni. Mai bine dădeam fără pantaloni să vadă fetele cu. Ce-ai glumeam. Proprietarii în oraș să fie un cal sau... Deci să dețin un cal sau să dețin o pisică în țară. O pisică în țară. Pana mea. Deci să fie condamnat ca un politician corupt. Să fii condamnat ca un corupt fortun că 500 euro. Ce dracu fi asta, nu știu. Asta. Fac iubici. Deci, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați și voi acolo un like, că mă ajută foarte mult. Și dacă ați da un share pe Facebook, m-ar ajuta și mai mult. Deci, v-am salutat, v-am stat cu episodul de User Eder și pa!